care să facă diferența. Central lui Prepeliță, bună, preluare dificilă a lui Cheșeru, reușește totuși să zâmblânzească mingea, trage Torje! Gol! România! Gabi Torje deschide scorul în minutul 23, un șut din prima care îl surprinde pe Piatov. Nu putem spune că nu a avut și Piatov o contribuție, pentru că a fost cam bâlbuită intervenția sa, dar este 1-0 după o jumătate de repriză în care am fost foarte, foarte buni pe contre. Claudiu Cheșeru s-a descurcat minunat cu o preluare dificilă pe cap, apoi a scos mingea din prima în spate pentru Gabi Torje. Iată faza cu Cheșeru care se orientează foarte repede, scoate pentru Torje și, adevărat, cu contribuția lui Piatov, conducem cu 1-0, gol în colțul scurt luat de portarul lui Shakhtyor Donetsk.